Jucam și la Putna și la Vicov, la un moment dat jucam peste tot. Cel mai important rol l-a avut după Dumnezeu soția, doar cu ajutorul ei am putut să trec peste. Și iată că Dumnezeu ne-a răsplătit cu 4 fete minunate. În momentul când am ridicat capul și am văzut piciorul, primul lucru care mi-a trecut printre cap a fost acela că cariera a luat sfârșit. M-am urcat în autocar și acolo am primit vestea că trebuie să rămân la București în cantonamentul echipei naționale. Veste care pur și simplu m-a șocat. Indiferent de unde am plecat, unde am ajuns, trebuie să rămâi cu capul pe umeri. Am sărit, chiar m-am băgat sub acel tir. Domnul Eftime tot îmi spunea: Mihai, vezi că mă sună Gigi, mă sună mereu, mă întreabă că vrea să vii la București. Am spus că nici nu vreau să aud. 5 minute după ce era numărul m-a sunat, primele cuvinte: ce faci, tată? Ați greșit persoană. Nu, că eu de tine am nevoie. Nu cred că e cazul, eu mă simt bine aici. Ok, am închis telefonul, după 5 minute iar m-a sunat, nu ne-am înțeles. Am mai stat vreo 10 minute, iarăși sunat. Dă-mi eu pe soție la telefon. Am luat pe partea aia-altă, zic că Gigi, știți că la noi aici e liniște, partea asta Bucovinei, noi suntem cu biserica. Am mai încercat ultima dată, m-a sunat, zis: băi, îți fac biserică aici, la bază, vino. Lucru care l-a făcut. Messi sau Ronaldo? Gândește diferit. Un podcast manifest.